Salutare, prieteni, și bine v-am găsit la canalul meu. Îmi pare rău că n-am mai făcut videouri de mult în română, dar mai bine fac în germană acum. Ok, deci acum facem o reacție și prima mea reacție. Dacă mai vreți mai multe reacții de astea, apăsați pe butonul de like și abonați-vă la canal și vă dăm drumul. Cât de mult o iubesc pe sora mea? Ok. Am muncit la avionul ăsta 3 ani de zile, abia aștept să văd cum zboară. Mamă, băra ce-o zburat. Direct în gartă. Fugi, plăcintă, vine poliția după tine. Pentru mine e prea târziu, fugi jurata din față, salvează-te tu. Ai grijă, foaia, asta e mașina directorului școlii. Ce-ai făcut, mă, prostovane? Fiți atenți. Stop. Aoleo. Săracu. Nu mai vezi? Aoleo. Ce orgă scumpă mi-a luat tati. Orga, săracă orgă. Liniște că doarme bunica. Ai făcut și liniște? Hai să aplaudăm cu totul. Dorele, tu ai montat bara asta? Da, șeful, vă place? Ma. Salut, numele meu. Dar ce bine au montat-o? Cei mai mult cred că știu fazele astea, dar hai să ne uităm în continuare. Este experta și astăzi o să vă învăț cum să nu vă udați. Asta e cam udat, dar Parcurs plus demolare. Gardul. S-a dus și gardul? Bună ziua, ce părere aveți despre această biciclistă? Nu avem nicio părere bună, serios. Băieți, să nu râdeți de mine, ok? Mamă, ciocoduri? Da, așa, ce ține? Doamna profesoară, puteți să vă urcați fără grijă, sigur, nu are ce să se întâmple rău. O să vă măresc tema de vacanță. Eu sunt Batman și astăzi voi... Mamă, stai, leacă, că aici vine Batman. Ne salvează? Sau ce? Mă poate salva de temi. Salva lumea. O să mă salva și de temi dacă e? Batman, ajutor, salvează-mă de gâs că asta idiotă. Vină încoa să te mănânc. Ok. Vai, domnișoara mireasă, câtă grație, eleganță, rafinament. Eleganță. Ia zi, bă, foaie, încă o dată rețeta aia de omletă. Păi ce, nu e clar? Se lovesc 2 ouă. M-am lovit la omletă. Alinuța, te-ai spălat la fund după ce ai făcut caca? Nu, de ce? Pentru că e lipicios și nu aluneci. Băieți, veniți repede, cățelușa lui șeful cere în căsătorie pe Dorel. Casă de piatră! Hu-hu-hu-hu! Salut! Ok. Numele meu este Expertul și astăzi vă voi da un sfat. Pentru sănătatea dumneavoastră, consumați zilnic cel puțin 2 litri de apă cu pipi din piscină. Am înțeles. Bunicule, tu ți-ai făcut testamentul? Nu, de ce? Iubitule, am zis că vreau o mașină decapotabilă. Stai, dragă, că se rezolvă imediat. Gata. A început de ieri să cadă câte un prost. Acum a stat. Mă, am înțeles. Ăla în 2020. Dar stai, leacă, că trecut 2020. Și acum vă prezentăm mașina automată de făcut omleta. E gata! Au! Mamă, direct pe cap.
Iată o poză cu mine, motanelor. Mi-am făcut o prietenă în parcul Titan, vedeți? Foaie, dă-ți una în dinți! Mamă. Sărmăluț, ai grijă că ăla curentează. Ce-ai zis? N-am auzit. Am zis că ăla cu... Am înțeles. curentează. Ok. Șeful, vine și Dorel. Hai mai repede, bă, Dorele, să bem și noi ceva. Ușor, bă! Să duci direct. Uitați-vă, fraierilor, cum se sare. Dacă face cineva curat în restaurant, atunci ele. Ok. Alinuța, ai grijă să nu lovești pe sora ta. Bine, tati, o să mă lovesc doar eu la cap. Bă, serios? Ok, prieteni, și asta a fost și eu cu episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți, eu încă nu spun, asta e prima mea reacție. Dacă mai vreți reacții mai bune, de asta, abonați-vă și